făcut un, zic, prima repriză foarte bună, după aceea cât am mai jucat noi 15 minute, după părerea mea, zic că ne-am scurcat foarte bine, ne-am creat și ocazii de gol, am avut și o bară prin Ivan, din păcate nu am reușit să înscriem, dar zic că a fost un antrenament foarte bun pentru această perioadă de acumulări. Terenul a fost foarte, foarte greu, a plouat, a fost o vreme foarte bună de fotbal, chiar dacă a plouat, dar pe vreme total eu sunt mulțumit de ce am realizat până să ieșim. Condiții vitrege de joc, dar au mers pasele, ca să spunem așa. Da, de aceea și noi am vorbit între noi, chiar ne-am bucurat pentru că astăzi am făcut un meci foarte, foarte bun, am pasat foarte bine, ne-am creat ocazii de joc, ceea ce meciul trecut nu prea ne-a reușit. Ne felicităm și sperăm să ținem tot așa. Obosit? Da, da, am alergat pentru că am dat de niște jucători foarte buni care joacă an de an în Champions League și s-a văzut, ca să fii la nivelul lor trebuie să alergi.